Te-ai întristat amarnic, tu cel ce ai păzit porunca fără preget de când te-a zămislit. Te-ai întristat amarnic și îndurerat ai mers pe drumul ce-ți conduce gândul ce-ai ales. Te-ai întristat în suflet gândind la ce-ai cules, păzind porunca sfântă ce nu ai înțeles. Te-ai întristat în suflet când vorbele au lovit în inima în care erai stăpân dorit. Te-ai întristat în suflet căci bogăția ta era amenințată la simpla vorba sa. Te-ai întristat în suflet în gândul tău măreț, căci ascultarea costă ce ai tu mai de preț. Cu întristarea în suflet ades te îndepărtezi și nu voi ști, amice, ce oare ai ales. Ne îndepărtăm adesea, căci nu am înțeles inima de tată, exemplul cel ales. Ne îndepărtăm adesea, căci prea iubim ce avem, iar pasul ascultării cere un preț suprem. Mă îndepărtez adesea, căci nu aș renunța la planul ce străluce pe tron în viața mea. Te îndepărtezi adesea, căci renunțarea-i grea la planul construit pe înțelepciunea ta. Te îndepărtezi adesea, că nu vrei a ceda tronul împărăției ce este viața ta. Te îndepărtezi adesea, căci nu vrei a ceda adâncul ființei tale, slujindu-i altuia. Te îndepărtezi adesea, căci nu vrei a schimba stăpânul vieții tale cu Domnul pururea.